Bună ziua și vă salută bossul de la AUR. Aș avea și eu o mare rugăminte aici pe grupul ăsta să întreb ce partid susțin eu. Mă confrunt cu o problemă la Comuna Strâmtură, la nivelul primăriei, cu domnul primar, în care nu vrea să mă semnează o anulare de CFU. Având în vedere faptul că eu m-am certat cu domnul primar pentru partidul AUR, pentru susținerea partidului AUR. Am cerut ajutor la domnul Daniel Ciornei. Ni s-a promis rezolvarea problemei? Nu. Am cerut ajutor la domnul Cherti. Ni s-a promis? Nu. Păi atunci eu, ca membru și ca președinte secției de votare 412, vreau și eu să întreb pe doamna Mihalca sau pe domnii care sunt mai mari de la Borșa, de la Vișeu, ce partid susțin. Rușine acestui partid. Noi umblăm și aducem oameni să voteze, să-i punem în funcții și ei nici să ne ajute cu o mică problemă nu pot. Rușine acestui partid. În secunda 2 o să-mi dau demisia. Sunt pe Marchiș Ion de la Comuna Strâmtură și o să-și caute președinte pe secția de votare 412. Păi dacă mie ca membru nu mi se rezolvă o problemă la nivelul primăriei Comunei Strâmtura, atunci noi ce oameni mai punem în funcții? Pentru ce eu mă zbat și mă cer cu primarul pentru partidul AUR? Având în vedere că m-am spădit, m-am certat cu primarul pentru partidul AUR, dânsul nu vrea să-mi semneze în momentul de față anularea numărului cadastral, la care primăria nu vrea să mă anuleze numărul, domnul Ciornei mi-a promis anularea, mi-a promis că îmi rezolvă problema, domnul Cherti mi-a promis că mi se rezolvă problema, în secunda 2 eu o să-mi dau demisia. Și doamna Mihalca Alexandra, când vede acest live, mă rog, foarte amabil, cu o deosebită plăcere, e o doamnă din înaltă valoare, să mă șteargă din acest grup, care eu nu are rost să susțin partide care nu te ajută. Am ajuns să mă rog eu, păi nu m-am rugat, băi, oameni buni, la Dumnezeu. Acum am trimis mesaj pe TikTok, pe Facebook, nu domnul Simion, dacă nici domnul Simion până mă întorc înapoi din cursă nu mi se rezolvă problema, eu mi-am dat demisia din acest partid. Vă mulțumesc, cu respect, vă salută bossul de la AUR.